La voi, în oraș, crezi doar pungi. Echipajul Winners 2BV, câștigător al concursului național de proiecte ecocivice, Școala lui Andrei, se află în tabăra Țara lui Andrei din Săținăția, județul Prahova. Am deosebita onoare de a sta de vorbă cu președința țării lui Andrei, doamna Mona Nicolici. Bună ziua și vă mulțumim că ați acceptat invitația. Bună ziua, mulțumesc și eu că m-ați invitat la voi. Proiectul Școala lui Andrei se află la a 4-a ediție. Spuneți-ne cine este de fapt Andrei. Andrei ești tu, sunt eu și fiecare dintre cei care ne urmăresc în acest moment și care vor să facă ceva mai bine și să schimbe lumea în care trăim. În plus, Sfântul Andrei este ocrotitorul României, țara în care noi trăim și pe care vrem să o facem la fel de responsabilă și de bună precum țara lui Andrei. Care este numitorul comun al stelor de proiecte cu care echipajele de elevi din toată țara au aplicat la acest concurs? Eu cred că este dorința de a face lucruri bune, de a se schimba, de a-i schimba pe alții și de a lăsa ceva în urmă care să conteze pentru ceilalți. Asta cred eu. Nu știu ce am însemnat pentru voi. Exact același lucru. Ce mesaj aveți pentru elevii Școlii Generale numărul 2 Diaconu Coresi din Brașov? Dragilor, nu uitați, țara lui Andrei este peste tot, iar voi sunteți deja ambasadorii țării lui Andrei și aveți responsabilitatea, dar și onoarea să duceți acest mesaj mai departe. Nu uitați, țara lui Andrei este peste tot. Vă mulțumim! Dacă ai fi și tu așa, vino și tu. Stăm de vorbă cu voluntarii care ne-au fost alături această săptămână în tabăra Țara lui Andrei. Ce mesaj aveți să transmiteți echipei Winners 2BV? Hello! My name is Vladuț, cum știu copiii. Un mesaj pe care aș vrea să-l transmit este: urmăriți-vă întotdeauna visele. Asta contează în viață. Salut, eu sunt Alexandra și oamenii mă știu drept Alexandra și ce aș vrea să vă spun este să vă păstrați spiritul de echipă pe care l-am văzut constant în această săptămână. Hei, eu sunt Andreea, voi mă știți drept Dea. Mă bucur că v-am cunoscut, mă bucur foarte mult că v-am cunoscut, sunteți extrem de ambițioși și sper să rămâneți așa și în continuare. Magnifică! Magică, superbă, aventură, mirifică, interesantă, Frumoasă, inedită, fascinantă, uluitoare, verde, ecologică, amuzantă, ca de văzut, minunată, unică, Extraordinară! cool. Nu există cuvinte care să exprime ce sunt. În depresiunea Teleajenului se lasă seara peste tabăra Țara lui Andrei. Timp de o săptămână, din activități intense, elevii au avut ocazia de a-și redescoperi sau de a-și perfecționa acele aptitudini și talente nebănuite prin materialele pe care le-au avut de realizat. La sfârșitul taberei au devenit cetățeni de onoare ai țării lui Andrei. Se reîntorc acasă, la școală, cu mult mai multe informații, mult mai motivați și mai ales cu dorința de a fi voluntari. Cu siguranță, toți am spus că a fost o săptămână de vis. Vino și tu, oricând, în țara lui Andrei. E verde, e curată, cu flori pe străzi și alei.